Hai, zi. Zi ceva în engleză. Dar zi mai tare când auzi. În engleză. This is the clock. What? This is the clock. This is the clock. Ce-au spus ai? Vă rugăm cât a fost ceasul. Aha. Vezi că știi? B de la munte și la mare, nu? This is the pen. This is the pen. Dăm puțin să scriu. Pixul. Pix. O știu tăi? O știu, mă, băi, știe. Vezi că Băi, știi? Cu cine ai făcut? Femeia de serviciu ai făcut engleză? Păi, n-aude. Ce-ți ridicat? One, two, three, let me see. Ui la scolte, el nu pistri. Ce avem noi de mâncare? Alt. Că trebuie să o corigezi. One, two, three, let me see. Ui la scolte, ce avem noi de mâncare? Știi? Pe limba englezească. Aha. N-am să uit până când am să mor eu. Până când... O să închid. Da. Bine, te pupă, Jean.